Pentru a schimba numele uh, grupului, intri în grupul tău, intri pe administrează și la administrează mergi pe setările grupului. Iar aici ai nume și descriere. Dai click pe acest creionaș și de aici schimbi numele grupului. Dacă vrei să îți schimbi descrierea, ceea ce mesajul pe care oamenii să-l vadă, da, o poți face de aici. După ce ai modificat tot ce ai, îi dai salvează. Eu o să-i dau anulează acum. Apoi, prezentare pentru noi membri. Dacă vrei ca oamenii când intră în grup, va fi un mesaj pe care membrii noi îl vor vedea atunci când vizitează grupul tău pentru prima oară. Aici dai începe și scrii un anumit mesaj. Apoi, dar nu vreau să încep. Bun. La confidențialitate, la fel. Aici, dacă ești pe grup public, poți să-l transferi în privat, dar dacă ești pe grup privat, nu mai poți să îl mai duci în grup public. Da? Aici se schimbă confidențialitatea. Aici poți să ascunzi grupul. Dacă vrei ca grupul tău să nu fie vizibil, să nu-l poată vedea cineva, dar eu îți spun ca grupul să-l lași vizibil doar ca să fie grup privat. Oamenii, dacă vor să-l caute sau nu știu, dacă caută anumite lucruri, de exemplu, cineva dacă caută vizibilitate, îi va apărea și grupul meu în căutări și va avea posibilitatea să dea și să se înscrie la el. Dacă îi dau ascuns, nu va fi găsit decât de către membrii grupului, alte persoane care nu fac parte din grup nu pot vedea. Aici mai ai locație, dacă vrei să îi pui locația, unde ești tu, da? Anumite etichete. Aici este culoarea, poți să selectezi o anumită culoare, niște ecusoane, aici să aduci pagina ta de business, să o aduci ca să o ai în afiliere la grup, da? Deci pot să o aduc și pe Fimea sau pe cine vreau eu să aduc, dar eu îl las pagina aici. Apoi, administrează membrii. Cine poate să se înscrie în grup? La fel, te duci aici și selectezi cine vrei tu, fie doar profilurile, adică doar persoane care sunt persoane fizice, cum ar veni. Aici eu am dat și profiluri și pagini. Cine poate să aprobă cererile de înscriere? Este foarte important ca în momentul în care ai un grup privat, nu toată lumea să intre în grup buluc, ci setezi aici doar administratorii și moderatorii, că dacă dai oricine din grup, orice persoană poate să îți dea aprobarea membrilor și atunci tu, dacă vrei ca oamenii respectivi să completeze anumite întrebări sau să aibă, nu știu, vrei să ai o discuție cu ei înainte, nu-i mai poți vedea și nu mai știi cine s-a înscris sau nu. Uh, Cine are dreptul de preaprobare? Eu nu mi-am dat niciun fel de preaprobare să dea altcineva aprobarea membrilor. Apoi, să administrezi discuțiile. Dacă vrei ca oamenii să posteze în mod anonim, poți să selectezi. Eu nu vreau să am postări anonime. Cine vrea să posteze, vreau să știu cine a postat. Cine poate posta? Oricine din grup, da, poate să posteze orice persoană. Dar mi-am pus aprobarea postărilor, adică
membrii nu pot posta direct în grup fără ca eu să citesc postarea respectivă și să le dau aprobare. Dacă este un spam, dacă este, bă, nu știu, altcineva vrea să vină să se promoveze în grupul meu, e alegerea mea dacă îi dau voie sau nu îi dau voie. Aici postări și comentarii la fel, postări, comentarii de spam, eu le-am bifat ca să nu apară orice, asta e bine să le ai. Aprobarea editărilor, eu nu am, ca cineva dacă a scris un comentariu greșit, poate să și le editeze, nu mă deranjează. Formatele de postări aici n-am făcut nimic, sortează postările aici cu comentariile. Da, astea sunt în plus și acum să mă uit. Ok, unde sunt? Uite, aici ai, tot aici pe partea stângă, ai întrebări pentru înscriere, ceea ce vroiai tu. Și aici completezi o listă de întrebări. Și aici vei adaugă o întrebare. Uh, Adresa de e-mail. La fel, răspuns scris, știi, selectezi ce tip de și îi dai salvează. După ce îi dai salvează, oamenii, în momentul când intră în grup, o să le apară această întrebare. Dacă vrei altă întrebare, la fel, te duci și, bă, bine, eu aici nu i-am dat salvează, că eu nu mi le-am configurat încă, și îi spui cine te-a recomandat acest grup. Ce îți dorești, ce informații, da, așa, vrei să găsești în acest grup. Anumite întrebări, dacă vrei să dai să pui mai multe sau doar aceea de uh, adresă de e-mail uh, să îți completeze, să îți lase adresa de e-mail și aici, dacă bifezi, vei solicita utilizatorilor să accepte regulile grupului. Regulile care sunt aceleași pentru toată lumea, de obicei, ca să se vorbească civilizat, să nu vină cu comentarii, cu postări de asta de publicitate, network marketing sau ce anume vrei tu să nu fie. Ai aici reguli de grup pe care poți să ți le faci tu sau le iei pe cele care sunt deja. Eu am fi respectos cu ceilalți, promovarea este interzisă, fără plângeri sau negativitate în acest link și în acest grup și fără linkuri. Dacă tu vrei alte, îi dai aici creează și îți creezi propriile tale reguli. Cam asta ar fi legat de grupul de Facebook.